Salut, sunt Remus Retegan, trader și investitor în stocuri, iar în săptămâna care urmează trebuie să luăm acțiuni. Vreau să vă prezint teoria mea în care DOV, S&P 500 și Nasdaq pot să aibă un bounce în viitor apropiat. Voi folosi o parte din același mod de gândire pe care l-am avut și în market review-ul trecut despre piața cripto, unde în timp ce majoritatea traderilor erau bearish, eu am prezentat scenariul corect, cel bullish pentru luna martie. În ultima perioadă am urmărit foarte atent ce se întâmplă pe indicii bursieri, în special pe S&P 500, pentru că suntem într-un moment care ar putea deveni foarte interesant pentru investitori, nu doar pentru traderi. Din punct de vedere tehnic, zona din jurul valorii de 6500 pe S&P este un suport important. Este un număr rotund psihologic și coincide cu EMA 50 pe timeframe-ul weekly, ceea ce îl transformă într-o zonă unde statistic prețul are șanse să reacționeze în favoarea taurilor. Pe lângă asta, dacă ne uităm la nivelele de la Gamma Exposure pentru următoarele luni, vedem că această zonă acționează ca un adevărat magnet pentru preț. Geopolitic, eu sunt de părere că acest conflict este deja priced in. Nu sunt sigur dacă vom vedea un bounce în următoarele 48 de ore, dar cred că în 1-2 săptămâni există șanse bune pentru un relief bounce. Asta ar putea însemna oportunități de long atât pe acțiuni, cât și pe indici și posibil chiar și pe Bitcoin. Luni, evident, trebuie să reevaluăm situația și să vedem cum reacționează piața la aceste nivele. Dar dacă tensiunile din Orientul Mijlociu încep să se calmeze, exact în această zonă de suport major există o șansă reală ca acesta să fie un bottom, cel puțin local. Din nou observăm același scenariu, știrile ne induc doar frică, în timp ce marketul este la un suport major. Mai există un detaliu important, este a 4-a săptămână consecutivă în care indicii bursieri închid pe roșu. Ultima dată când s-a întâmplat asta a fost în aprilie anul trecut și atunci a coincis cu bottom-ul de pe întreg anul. Desigur, pot să greșesc, nimeni nu are certitudine în piață, există și un factor care mă face să rămân precaut. Este un scenariu care se repetă destul de des. Atunci când petrolul urcă peste o zonă de 110-115 dolari, la aproximativ 2 luni după aceea începe un bear market adevărat. Motivul este simplu, inflația începe să fie resimțită în toate sectoarele economiei. Așadar, nu este vorba doar despre conflictul geopolitic în sine, este vorba despre ce face prețul petrolului. Dacă petrolul rămâne sus, riscul de bear market crește. Dacă prețul petrolului începe să scadă, atunci există șanse mari ca actuala corecție să fie doar un retracement și nu începutul unui bear market. Și aici vreau să vă pun o întrebare directă pentru toți cei care spun că piața americană este într-un bear market. Vi se pare că pe vreunul dintre charturile acestea au intrat într-un bear market sau este doar un retracement normal? Pentru că dacă ne uităm la Bitcoin, acolo putem discuta clar despre o structură de bear market. Dar pe indici, cel puțin momentan, eu personal nu văd acest lucru. În trading, eu cred că trebuie să reacționăm atunci când prețul ajunge la nivelul pe care îl urmărim. Dar când vine vorba de investiții, trebuie să încercăm să fim cu un pas înainte. Personal, eu urmăresc următoarele 3 scenarii. Primul scenariu, America și Israel aveau impresia că acest conflict se va termina la fel de rapid ca cel din Venezuela. Ce s-a întâmplat? SUA au atacat puncte energetice, cele de gaz și cele de petrol, dar au primit în schimb aceeași replică din partea Iranului. Europa și China nu vor să se implice pentru a ajuta la deschiderea strâmtorii Hormuz. China are rezerve de petrol pentru cel puțin jumătate de an, în timp ce SUA cel mai probabil câteva săptămâni. Nu e ca și cum China nu suferă, dar preferă să privească cum SUA au probleme mai mari de la o zi la alta. De aceea consider că acest conflict dintre SUA și Iran ar putea oricând să se calmeze, iar tensiunile să scadă. În acest moment nu văd foarte clar cum ar putea escalada masiv fără un scenariu extrem. Iar dacă ajungem într-un scenariu nuclear, probabil ultima grijă va fi portofoliul meu. Al doilea scenariu, Trump pune presiune în continuare ca ratele de interes să rămână jos și va începe un program agresiv de cumpărare de active financiare care va adăuga mai multă lichiditate în piață, deci bullish. Al treilea scenariu, Kevin Warsh îl va înlocui pe Powell. Acesta nu a fost agreat de Trump la început, dar se pare că aceștia au ajuns la un acord comun și asta trebuie să însemne Warsh îi va face pe plac lui Trump. De aceea vreau să iau acțiune săptămâna viitoare. Intenționez să aloc 20% din capitalul meu pentru investiții. Dacă piața mai face un dump semnificativ sub EMA 50 weekly, atunci voi reevalua situația și voi fi pregătit să vând în pierdere. Dar dacă piața începe să urce, vreau să capitalizez această mișcare.
În caz că acest bounce să fie doar un fake-out, voi ține stop loss-ul aproape. Momentan, în aceste vremuri, principalul obiectiv este să ne protejăm capitalul. Prefer să am o pierdere mică decât să risc să înceapă o corecție mare și să rămân cu acțiunile mele mai multe luni sau chiar un an cu un drawdown de 30-40%. Foarte important, acesta nu este un semnal de intrare pe piață luni la orice instrument financiar cu leverage 10x, este doar opinia mea înainte ca marketul să se deschidă. Ne vedem în următorul episod.